și anume cel mai bun 11 din istoria unei echipe importante din Europa. De această dată am ales AS Roma. Ovidiu, te invit la plasmă și te rog să ne spui de ce ai ales acești 11 jucători. Ca și portar l-am ales pe Guido Massetti. Este un portar care a ieșit de două ori campion mondial, unul dintre mari portari ai Italiei, deși nu-l cunoaștem foarte bine pentru că a jucat în anii în care fotbalul era de-abia la începuturi. În partea dreaptă, probabil vi-l aduceți aminte cu toții pe Cafu, unul dintre fundașii laterali care au reinventat postul ăsta, un fundaș lateral extrem de ofensiv și care a făcut istorie la Roma și la Naționala Braziliei. Și ca Alex Ferguson a tocat la gumă pe toate părțile posibile și imposibile în timpul meciurilor. Da, de asemenea vi-l aduceți aminte probabil tot de la Naționala Braziliei și din anii 90-2000 și pe Aldair, celebru deja fundaș brazilian care a făcut istorie cu 451 de apariții în tricoul Romei, rămâne unul dintre sau intră în 11-le de legendă al celor de la Roma. Mai departe îl avem pe Giacomo Lossi, unul dintre marile figuri și unul dintre liderii născuți ai jocului de fotbal, un fundaș central extrem de elegant, inteligent, despre care am citit foarte multe și care a rămas în istoria fanilor Romei ca fiind unul dintre mari fundași centrali ai Romei. În partea stângă, Sebastian Onela, la fel ca și Cafu, a redefinit postul de fundaș lateral, un fundaș lateral cu o foarte mare apetit ofensiv, care a marcat de asemenea chiar și foarte multe goluri. Bineînțeles, nu putea lipsi De Rossi, fotbalistul care a început să joace la nivel de seniori la Roma și până în prezent este joacă în tricoul celor de la Roma, campion mondial cu Naționala Italiei. Mai departe, lângă el, l-am ales pe Agostino Di Bartolomei. Este un mijlocaș care a câștigat campionatul în anul 82-83, de trei ori câștigător al cupei în Italia și rămâne unul dintre cei mai longevivi jucători care a jucat pentru Roma. În partea dreaptă, probabil vi-l aduceți aminte toți pe Bruno Conti, un mijlocaș care a jucat atât pentru Naționala Italiei, cât și foarte mulți ani pentru Roma. Este foarte iubit de către suporterii Romei și și-a câștigat cu prisosință locul în primul 11. Un alt brazilian care nu a jucat foarte mulți ani, dar a avut un impact extraordinar, este Falcao. Probabil numele sună foarte cunoscut, atât la nivel național în campionatul Italiei, cât și la nivel internațional. A marcat epocă și ne-l aducem aminte pentru inventivitatea și pentru cât de ofensiv și cum interpreta jocul de fotbal. În partea stângă, probabil unul dintre cei mai eleganți jucători, jucătorul despre care tot i-a spus că a fost idolul, a fost modelul și a fost omul care l-a influențat și a avut cel mai mare impact în cariera sa, Giannini, jucător care a jucat foarte mult în tricoul Romei. În ultimii ani a mai avut oarecum incursiuni în alte formații, dar a devenit celebru îmbrăcând tricoul Romei. Bineînțeles, nu putea lipsi Francesco Totti, omul care a marcat extrem de multe goluri, cred că cel mai bun marcator din istoria campionatului Italiei și din istoria Romei. Bine, noi l-am folosit aici atacant, el a jucat de cel mai mult atacant. În ultimii ani a jucat și rolul ăsta de versatil, încât atacant fals, poți să-l pui ca pe unde trebuie. Exact. Bun, Ovidiu, mulțumesc mult pentru această echipă.